Salutărilor, eu sunt Mihai, iar astăzi voi deschide primul meu Megabox din viața mea. Sunt foarte fericit, iar nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți să fac episoade cu Brawl Stars. M-am ridicat foarte mare emoții. Se vede că nici nu mai știu să vorbesc. Ok, să-i dăm drumul. Of! Vreau totuși să îmi deie o carte, dar din păcate, mare păcate, nu mi-a dat, din nefericire. Mă că e și la Brawler. Ai doar de 6. Nu mai am bani. Sunt foarte trist că nu mi-a picat nimic. Asta e. Un match la Gem Grab. Și revin când am luat steluța asta pentru a deschide Big Box-ul. Bun, am revenit cu victoriul în sfârșit, pentru că am pierdut 2 meciuri înainte să fac acest victoriu. Și să deschidem Big Box-ul. Da, nu mai prostit. Bun, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să vă abonați dacă mai vreți episoade. Eu am fost Mihai.